că alea nu-s ca obrajii. Alea dor. Păi da, dar așa îmi place mie telefon. Păi și ce fac acum? Stau cu ochii și închiși toată ziua? Toată ziua. Ce toată ziua? Vezi? Cât? Cât vreau eu. Păi, tu cât vrei? O secundă. Păi au fost mai multe secunde. O secundă și mi-a fost de ajuns. Nu începem acum. Ce să începem? Nu începem acum. Ce să începem? Ce? Ah. Wonderful world. Oh. Wonderful world. Zi, Briti. Ce vrei? Mamă! Cine e? Lasă-i în pace, gata. Nu. Ba da, că altfel o să se terorizezi prin genere. Poți să le terorizezi pe astea și așa sunt mari și gură. Nu trebuie să stai așa. Că tu așa stai când prinzi ceva în ochi. Așa faci. Prinții. Ia vezi, mi-a intrat ceva în ochi. Nu trebuie să faci așa. Da, cum? Din gură. Păi da, ce vrei dacă mă putea prinde? Ia stai normal. Stai normal. Stai normal, ți-ai. Da, tu stau normal. De ce râzi? Da? Ești caragios. Sunt caragios. Cum faci așa? Uite că acum nu mai fac. Deci în ochii închiși? E? Ce-a pățit? E? Așa plângeam eu când eram mică. Da? Și când sunt mare. Da, când ești mare, când să mai plângi. Hai că mi intră zbor. Dar Vine nu. solarul de alea, toate alea. Și ce mai stai? Păi microfonul. Păi și ce mai stai? Aruncă.